Bună ziua! Dacă ați dat click pe acest episod, probabil că este perioada sărbătorilor sau este chiar Crăciunul, dacă nu am ajuns la timp să montez imaginile și să postez așa cum mi-aș dori în prezent. Oare cât costă? Oare merită să merg aici, să merg la Viena, să merg în Franța? Unde să merg? Să aleg Praga? Oare este o idee bună să alegi Praga pentru a vizita târgurile de Crăciun? Eu vreau să îți arăt experiența noastră autentică în cadrul acestor târguri înmiresmate, parfumate cu scorțișoară și cu vin fiert. Ne-am trezit la ora 2, la ora 3 eram deja la aeroport. La ora 6 a zburat avionul, mă rog, la 6 și ceva, pentru că i s-a făcut unei fete rău, vomita, a coborât din avion. N-am mai văzut niciodată să întâmple ceva de genul acesta. Așa că acest episod chiar are dramă, are punct culminant, are intrigă. Deci stai până la final, așează-te confortabil, pentru că va fi un videoclip lung, pentru că eu nu știu niciodată că să mă opresc din vorbit sau din filmat. Și te invit să-mi lași în comentarii părerea ta despre târgurile de Crăciun din Europa, care sunt preferatele tale pentru a le putea vizita la anul, pentru că anul acesta 2024 s-a încheiat pentru noi din punct de vedere al călătoriilor. Suntem pe 16 decembrie și cu siguranță nu vom mai avea timp să facem alte călătorii în acest an. În imaginile următoare o să derulăm puțin și o să călătorim în timp la 2-3 dimineața astăzi, la momentul cheie, punctul 0, momentul când am plecat din București și cum am ajuns până aici. Vizionare plăcută! Zborurile la 6 dimineața, atunci când le achiziționezi, par mereu o idee excepțională. Mamă, ce idee bună! Și după aia când le trăiești efectiv și te trezești la 2 dimineața ca să pleci la aeroport, îți dai seama că mai degrabă dădeai banii aia în plus și nu treceai prin asta. Dar asta e povestea noastră de astăzi, pe care probabil o voi uita până în data viitoare, când voi achiziționa din nou bilete către o nouă locație și voi zice, vai, ce preț bun și avem și toată ziua la dispoziție. Parcă mă pot auzi. Ai dus ăștia? De siguranță, vă rugăm. Am fost tăcută pentru că am dormit doar 2 ore și nu sunt prea vorbăreață când îmi este somn, dar voiam să vă zic că am zburat cu compania Biz. A fost o surpriză foarte plăcută. Totul a fost ireproșabil. Plecarea, timpul de așteptare, adică de loc, aterizarea, condițiile și ceea ce e pozitiv, faptul că nu sunt atât de populari și era avionul, n-aș spune chiar pe jumătate gol, dar peste 30% din locuri mai puteau fi acoperite, mai puteau fi ocupate și erau libere. Și am avut locul de lângă noi liber, ceea ce a fost un absolut lux. Și am ajuns în Praga, este 7 dimineața, am plecat la 6 din România. Singurul minus e faptul că, într-adevăr, nu putem deloc să facem check-in-ul online, încă nu au dezvoltat acest lucru. Și mergem să luăm autobuzul acum din față. Mai întâi să ne luăm abonamentul de 3 zile. Și din aeroport suntem la terminalul 2 și acestea sunt tonomatele de unde puteți să vă luați biletele. Opțiunile sunt primul pe 30 de minute, ok. După aceea avem 90 de minute. Noi o să ne luăm direct 72 de ore pentru că știu că o să avem nevoie de ele. Și putem plăti cu cardul. 2 să iei, te rog.
Au costat 660 de coroane. Totalul transportului pe 3 zile abonament care va cuprinde tot, toate mijloacele de transport în comun a costat 130 de lei pentru 2 persoane și v-am zis, le puteți achiziționa foarte ușor de aici. Chiar peste stradă este terminalul 2, deci este foarte ușor de ajuns și aici vine și autobuzul. La urmă am luat 59 pentru că era prea fric să-l mai așteptăm pe 191. Mamă, dar ce curbe sunt! Și de Crăciun stăm la Plața, stăm la hotelul acesta din față. Așa mă pregătesc eu pentru această zi de filmări în baie, la hotel. M-am și udat pe cămașă. Revin. Gata, am renăscut. După ce am lăsat bagajele la hotel, am venit să luăm micul dejun pe aproape de hotelul nostru, în Praha 7. O locație super cochetă, așa drăguță. Are review-uri bune, deci am așteptări înalte. Ne-am luat mic dejun, cum ar veni, să mâncăm, să prindem energie, că urmează să fie o zi plină. Cafeluța, să ne punem în mișcare. Prima cafeluță cehă. Mergem să ne luăm gogoșele din astea, plăcinte din astea, le-am văzut la dus, cum ar veni, pe drumul spre micul dejun. Astăzi nu voi fi cea mai coerentă, că sunt obosită și nu știu ce zic. Deci am aflat că aceștia se numesc colaci. Este un desert tradițional din Cehia. Este preparatul lor specific, cum ar veni al lor, nu chiurtoș care aparține ungurilor. Colaci chiar este al lor și arată demențial. Este foarte bun. Deci colaciul este foarte bun. E făcut cu brânză dulce, este foarte bun la gust, nimic prea dulce sau prea exagerat. Este super bun, de la fructe. Chiar e aromat, dar plăcut. Dați ce bine arată mijloacele de transport în comun. Mi se pare foarte bine organizat sistemul de transport public în Praga. Mi se pare super. Și am ajuns în zona centrală a lor, pe aproape de zona centrală. Mergem prima oară către turnul cu pulbere sau turnul pulberiei. Ceva, nu-mi dă bine traducerea. Pulberăriei. Turnul pulberăriei. Este atât de frumos orașul, trecând peste semantică și peste pronunția mea greșită a lucrurilor. Oh my god, este absolut superb! Și deja au început târgurile de Crăciun. Am înțeles că în Praga sunt la fel de multe târguri de Crăciun ca în Viena. Este foarte populară această activitate prin Europa Centrală. Sunt foarte multe târguri la orice colț de bloc. În sensul în care aici este un târg, peste stradă este altul. Chiar lângă turnul pulberăriei. Turnul pulberăriei este în construcții. Bine, era cumva de așteptat că trebuie reamenajate din când în când pentru a fi susținute și menținute aceste construcții atât de vechi, medievale, dar clădirea aceasta este superbă. Vreau să vă arăt câteva imagini cu niște clădiri care sunt de poveste din centrul Pragăi. Sunt deosebit de frumoase și au niște desene cu auriu. Sunt atât de frumos întreținute și au sculpturi masive sus, deasupra, pe acoperiș. Wow! Am văzut Crăciunul în toate formele. Puteți să închiriați mașini din astea. Am văzut mai multe reclame de genul acesta. La cât este de frig, nu pot să zic că aș recomanda o plimbare cu decapotabila niciodată. Pentru că scria că are căldură înăuntru. Căldură? Da. Cred că o să fac o compilație acum cu imagini și clădiri frumoase, pentru că nu știu ce să vă zic. Sunt absolut surprinsă de cât e de frumoasă Praga și am ajuns de doar 2-3 ore în oraș și deja sunt cucerită. Și până la urmă am intrat în magazinul acesta pe care l-am văzut cu
aceste jucării care mi-au atras atenția și mi-am dat seama că sunt păpuși de cumpărat pentru teatru de păpuși. Am văzut că această activitate este foarte populară în acest oraș. Am văzut, dar n-am crezut că sunt asemenea magazine cu păpuși. Da, e gigantic, pur și simplu. Deci este uriaș. Să vă arăt câteva păpuși care mi-au plăcut mie mai mult. Nu îmi spune că așa se citește. Recomand să intrați în acest magazin, este foarte simpatic și plin de păpușele din astea, ventriloc. O zonă pietonală, asta îmi place foarte mult. Este un bulevard mare pe care puteți să vă plimbați. Dar și unde erau mașini, nu prea erau mașini. S-a apărut un trafic foarte light. Foarte leger traficul, da. Da, pentru că este miercuri la ora 12 și am mers cu mijloace de transport în comun. Am mers super mult cu mașina, mă rog, cu tramvaiul. Da. Și nu era deloc aglomerat. Pe stradă, mă refer. Și nici la un Da. Și vă zic sincer, a vizitat în sine această piață este foarte frumos. Am fost de atâtea ori la urma urmei în orașe europene, în capitale europene, am vizitat piețele centrale, dar parcă așa izbitor să fie impactul, nu știu, mi s-a părut până acum Praga un vis frumos. Superbă, deci biserica în Lady Tin este excepțională. Vii să mă uit și eu dacă pe ăla pot să... Da, vin imediat. Este primul oraș care îmi dă senzația asta de Crăciun pur, așa. Wow! Și uitați cât este de impresionant, 360, cât de multe sunt în cadrul unei piețe, cât de multe simboluri, cât de multe clădiri cu istorie, din perioada medievală. Doamne, sunt profund impresionată. Ia zi-mi, Andrei, cum ți se pare până acum? Foarte frumos. Eu sunt încântată la maximum, deci este atât de frumos. Îmi plac foarte mult clădirile cum sunt. Da. Adaugă așa un element foarte interesant, faptul că e Crăciunul și sunt toate aceste colinde vechi, vezi? Faptul că nu bagă Mariah Carey. Bagă și cântă tot felul de piese vechi, așa, te induc într-o stare de sărbătoare, dar cumva autentică, veche, de pe timpuri. Foarte, foarte frumos. Cum ești în poza? Ai ieșit în pozele tuturor, noi. M-am
uitat fix în cameră. Mi-a atras atenția camera și atunci am făcut poză. M-am văzut în poză. Păi zi să-ți o trimită. Cred că e printre clădirile mele preferate pe care le-am văzut în centru. Mi s-a părut deosebit de frumoasă, nu știu. Să spun ce simt acum, iubirea mea, fericirea. Sunt tot felul de chestii super turistice, de exemplu asta cu absintul. Am văzut mai multe clipuri de la localnici care ziceau că absintul nu este neapărat ceva O să bem și noi. specific. De ce? No, mă refer că e un trep din ăsta turistic. Schem. La fel ca orice oraș european care se respectă, pe jos găsiți piatră cubică. Recomand încălțăminte potrivită, mai ales că, de exemplu, noi acum când vizităm, la jumătatea lunii decembrie, deja este zăpadă. Nu pe aici, că deja au măturat-o, au dat-o băieții, dar pe la marginea orașului, cum am fost noi de la aeroport, mai filmez și partea mai puțin frumoasă. Era zăpadă. Pe aici? Hai! Hai, ce frumos miroase! Miroase super! Cum s-a dus el? A văzut cârnați și a zis, bine, vin și eu. Vreau și eu să încerc cârnați din ăștia. Da, unul singur, da. Iubita mea nu mănâncă, nu. Eu doar. Dăm de care vrei tu. Doar dăm. Oh, sunt mai multe sortimente. Stai să mă uit, acum mă uit la tot. Oh, deci pot să aleg eu? Ce mă distrez. Foarte bun. Dă-ni detalii. Sărat, picant, îți place. Foarte puțin picant, dar chiar așa se numea paprika. E cu porc și vită. Aveau și doar cu porc, dar am zis să încerc așa un amestec. Ce nebunie! Ce nebunie! Foarte bun. Și stai aici, vrei să-ți scot mănușa? Da, mănâncat. Sigur, stai așa. Așa. Sărbători fericite, Andrei! Meriți asta pentru toate orele de filmat. Când mai filmat, ai avut răbdare și... 3 de lei sunt 3 de lei. E bine că putem să plătim cu cardul, da. Și da, și putem să plătim cu cardul și suntem fix în buricul târgului. Adică probabil că la celelalte târguri la care vom merge zilele următoare va fi un preț mult mai bun. O surpriză plăcută pe care am avut-o în cadrul acestui târg este extrem de curat. Aș vrea să vorbesc despre câteva lucruri pe care le-am remarcat până acum în acest oraș și care sunt de apreciat. Unul este foarte curățenie la târgurile de Crăciun. Sunt foarte mulți oameni angajați de către primărie care fac curat intens, imediat, schimbă gunoiul, dau cu aspiratorul, un aspirator din ăsta de stradă uriaș, deci nu doar cu mătura cum este la noi. Este foarte curat, șterg mesele și nu sunt din partea restaurantelor, din partea tarabelor. Sunt pur și simplu oameni angajați din personalul de salubritate, mă refer. Asta este una la mână. Doi, faptul că cehii nu merg cu mașina atât de des. Acum este ora 6,
Nu sunt ambuteiaje. N-am auzit claxoane, n-am auzit înjurături. Încep să cred că doar la noi. Așa, vorbeau nemții aia mai tare ca mine și de asta m-am oprit. Ce ziceam? Așa. Că nu erau Că nu înjură, da. Da. Nu înjură, nu sunt claxoane. Tensiune, și nu e nu e tensiune. tensiunea aia, da, pentru că cred că și folosesc mijloacele de transport în comun, dar diferența este că sunt foarte curate, vin foarte organizat și rapid. Foarte da. Sunt tot timpul mijloace de transport disponibile pe orice sens, ai 4-5 autobuze, tramvaie, este foarte curat, bine organizat. 130 de lei am dat pe 2 abonamente de 3 zile, deci 65 de lei și noi astăzi deja am mers vreo 6-7 ori. Astăzi. De om, 20 de lei. 20 de lei și chiar merită, sincer, la tonomatele alea, că acolo este cel mai ușor de cumpărat ca să nu schimbați banii în aeroport, să vă luați țeapă la cursul valutar. Mi-au și panci, să văd cum e. Și acesta este panciul. Este vin fiert. Oh. Nu. Mamă, cum arată! Zici că e film din ăla medieval, știi, la curtea regelui, unde era tot timpul festin. Oh my god, deci ce mai frumos seara! Vezi? Uite! Wow! Da, ce frumos! Vai, ce frumos e seara! Nici n-am văzut îngerașii ăștia ziua. A, sunt tot așa mici? A, am crezut că e din ăla mare. Luăm din ăștia mici? E coadă mare? Sunt atât de mici și de scumpi acești chiurtoși, este incredibil. Cei mai mintitei chiurtoși din viața mea, 25 de lei aproximativ. Chiar sunt buni. Voiam să vă zic că n-am schimbat deloc banii din euro în coroane. Am putut să plătim peste tot, aproape cu cardul, adică 90 ceva la sută din cazuri. Și unde am mai avut nevoie la o baie, le-am dat câte un euro sau mă rog. Și ne-au dat restul în coroane. Și turnul pulberăriei, ce frumos ar fi fost dacă era restaurat. Știți ce nu pot să transmit prin imagini? Mirosul. Peste tot miroase a gogo și a scorțișoară, a vanilie, este super parfumat totul. Nameștimiru sau Nameștimiru, probabil că este pronunția mai corectă. Vom vizita și acest târg de Crăciun din față. Poate bem și noi un vin fiert, că e ora 10, adică n-am băut până acum, glumesc. Și chiar în fața bisericii Ludmila este. Andrei nu știe, dar eu vreau să și intru în biserica asta. Lui Andrei nu prea îi place să intre în biserici și de asta le iau așa, prin surprindere, adică îi zic, hai repede aici. Ți-ai dat jos căciula? De ce? Vrei să fii tânăr, gen? Hai și noi un pic repede aici. Mergem? Hai. Este închisă. Și târgul de Crăciun de la Nameștimiru, parcă pot să simt gustul de vin fiert de aici. Langoșarna, fish and chips. Este o grămadă de mâncare pe la târgurile lor de Crăciun. Sincer, mi se pare că nu e ca la noi cu foarte multe decorațiuni și ornamente, mai degrabă cu mâncare, cu băutură, cum ar trebui să fie de altfel. Ia. Și brăduțul.
bei un pahar de vin, mănânci ceva, un cârnaț eventual. Uite, au și ei așa câteva mici standuri, dar foarte puține comparativ cu la noi. E foarte mișto poziționarea la târgul ăsta, vezi? Pentru că e în fața bisericii și e foarte estetic. Îți dai seama seara când sunt luminile închise ce frumos e. Și ăla din centru. Da, și ăla din centru. Ia uite aici. Delicatesii grill. Ia uite, Andrei, grillul. Băi, grill înțelegi în orice limbă, cum se zice. Și în franceză, și peste tot, în engleză. Grillul e grill. Zici și tu. Grillul este grill. Grillul e grill. Orice limbă. Grillul e grill. It's beginning to look a lot like Christmas. Convins pe Andrei să mergem în Pepco. Hai repede, că după aia avem de făcut chestii. Da, și noi le avem pe astea, fix pe astea le avem. Cu bombonica. Dar care e diferența de preț? Ia zi, Andrei, cât înseamnă 35 împărțit la 5? 7 lei? Mi-e rău fizic. Oh my god, e mult mai ieftin aici. Deci e 7 lei cana. 7 lei. 7 lei, da? Și eu din asta acasă poți să-ți faci prăjiturile pe ea și să nu murdărești masa de lucru cu făină. Numai că eu n-am dat 4 lei pe ea. Hai să ieșim de magazinul ăsta, că mă și enervez. Little Town Market. Noi am fost deja aici, dar n-am știut că așa se numește. Eram pe grabă să prindem aprinderea felinarelor de pe pod și nu ne-am dat seama. Fix acum 24 de ore am fost, pentru că e tot ora 4 și aici suntem când se aprind felinarele. Este foarte micuț. Uite, hai să luăm un chiurtoș de aici. Aici e 120 chiurtoșul cu... Tot cu almonie? Da. Cu alune prăjite. Îi plac lui Andrei foarte mult astea că sunt prăjite. Cu migdale, mă scuzați, da? Thank you so much! Să încercăm chiurtoș cu ciocolată pentru prima oară. Are gust de cozonac. Este mult mai bun decât ăla simplu. Recomand maxim. Asta e cel mai bun de până acum. 24 de lei. Tot așa miniatural. Și Andrei și-a luat clasic, simplu. Și costă 20 de lei. Noi nu am mâncat de la târg, dar arată bine. Carne, legume, cartofi. Clasic. Da, ca un fel de salată orientală, da. Și cam așa arată mâncarea. Arată bine. Da. Deci Little Christmas Market este un loc simpatic pe care puteți să-l vizitați chiar lângă podul Carol. Foarte ușor de ajuns. Și puteți să mâncați, să beți ceva. E mai intim, sunt mai puțini oameni. Deci eu mi-au sour sherry honey wine și Andrei își ia Christmas punch. Mulțumesc frumos, sănătate, Andrei. Am ajuns iarăși în orașul vechi, în Old Town Christmas Market, că toate drumurile duc aici. Nu o să ne oprim, dar mergem direct către Wenceslas Square ca să vedem târgul de Crăciun de acolo. 2 târguri sunt de fapt. Ultima imagine pe care noi o avem asupra târgului de Crăciun, încerc să nu fiu melancolică, pentru că e deja a 3-a oară când venim aici. Dar mi-a plăcut foarte mult. Cred că ăsta e pe locul 1. Să vedem cum e ăsta de la Wenceslas. Dar acesta a fost foarte tare. Pentru că e peisajul extraordinar. Ție, Andrei, care ți-a plăcut cel mai mult? Ăsta momentan, nu? Cu frumoasa Lady Tin. Și la 1 kilometru distanță este piața în care am fost și noi de dimineață, Piața Republicii, Wenceslas Square, cu Muzeul Național și cu 2 târguri de Crăciun și cu căței. Cu 2 târguri de Crăciun extraordinare, despre care am auzit doar de bine. Hai să le vedem și să vedem ce mâncăm de acolo.
Și începe târgul frumos așa, cu un grill. Să vedem cum este. Clasici langoși, îi văd așa în zare. Da, nu prea îmi vine să mănânc un langoș. Uite de aici, da. Ia să vedem. Un puerco. Cu siguranță piața asta până acum este cea mai mare piață de Crăciun pe care am văzut-o. Este foarte extinsă, sunt foarte multe tarabe și foarte mulți oameni. Dar este de așteptat pentru că este vineri seara și sunt foarte mulți. Hai printre tarabe pe aici să vedem. Chicken and drinks. Nu, dar chiar arată super aici. Yes, by card. Yes. Yes. Slay. Pune și și pe vârful ăsta. Nu te zgârci că nu dai de la tine. Este foarte bun, 10 din 10, 30 de lei, cam scumpel, dar merită. Ce saturi? Mâncăm amândoi din unul. Inclusiv la Franz Kafka am revenit ca să-l vedem învârtindu-se, păi nu? Sunt perete din astea cu cârnați, inclusiv aici, în fața mall-ului. Sunt peste tot. Ia că iar l-am pierdut pe Andrei la cârnați. Oare ce veți acolo? Bună ziua, doamnelor, da. Inclusiv aici este o grămadă de mâncare. Și o să vedem și spectacolul lui Kafka la o oră fixă, adică la ora 8. Vezi, e 70. Da. E mult mai ieftin, e cel mai ieftin pe care l-am găsit. Dar cât înseamnă 70 de coroane? Împărțit la 14 lei. Gata, asta e vinul, gata. Așteptăm să înceapă Franz cu vinul fiert la bord. Să-l vedem. E și luminat așa frumos, vezi? Mergem să ne luăm chimney cake. Aceștia sunt mici chiurtoși pe care îi umple cu tot felul de toppinguri. Uite ce bine arată toppingurile aici. Are și ciocolată în interior, dar nu se vede. Și miroase extraordinar și mă bucur foarte mult că l-am în mână. Atingem Căpșunile sunt adevărate, nu sunt alea congelate. Era un subiect foarte important acesta, un subiect tabu. Înghețata este de vanilie. Abia aștept să ajung la partea cu ciocolată. În interior are ciocolată și căpșuni sunt puse, dar nu se văd. Frozen Queen. Nu-mi spune că mi-a mai căzut unul. Da. Nu cred. Ține măcar. Ia, ține-le tu. Nici când ai nevoie. Nu-mi place cu lingura. Cum facem cunoștință cu podul Charles Bridge? Cu un chiurtoș unguresc în mână, umplut cu înghețată, super turistic și deloc în legătură cu Cehia, dar extrem de bun. Recomand 10 din 10. Acesta nu este un turist scam, este un turist glam.